Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vorbim despre eclipsă, despre ceea ce se petrece în weekend, din punctul meu de vedere. Vă rog frumos să luați de aici ceea ce rezonează cu voi, informațiile pe care le considerați utile. Vă mulțumesc pentru prezență, vă mulțumesc pentru interes, pentru mesaje și pentru că sunteți atât de minunați. Iar dacă acum mă întâlnești pentru prima dată sau mă asculți pentru prima dată și rezonezi cu ceea ce fac aici, cu informațiile pe care le transmit și cu munca mea, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi clipul. Vă rog frumos să nu uitați faptul că aprecierile voastre contează pentru mine enorm. Avem eclipsa parțială de soare pe data de 21, o lună nouă în Fecioară. Data de 20 are legătură cu evenimente sociale, cu întâlniri cu oamenii, activități sociale. Poate unii dintre voi mergeți la cumpărături, poate alții dintre voi aveți întâlniri. Vă vedeți cu niște oameni importanți sau pur și simplu aveți niște obligații. Aveți niște obiective de îndeplinit, aveți treburi casnice, tot felul de lucruri, așa cum are tot omul. Acest număr 20, în Lenormand, spre exemplu, vorbește despre societate, per ansamblu. Ținem minte acest aspect. Apoi, pentru data de 21, asta este foarte important, acest număr avem arcana lumea. Avem o încheiere, dar avem o încheiere în sensul în care suntem mulțumiți, suntem pregătiți să dăm drumul unor lucruri, să lăsăm în urmă ceva, să schimbăm ceva în viața noastră și să trecem la următoarea etapă. 21 înseamnă vitejie sau control. Adică ești controlat de viața ta de până acum, ești controlat de felul tău de a fi, ești controlat de subconștientul tău și dacă este da și dacă este nu, vrei să faci o schimbare, iată că acum ai prilejul pentru că se poate. Aceste numere sunt niște coduri din matricea în care trăim și imediat ce prind un culoar mai liber pentru a filma o emisiune în tihnă, vă explic exact fiecare număr în parte pentru ca voi să puteți pune toate piesele de puzzle în tabloul complet. Așa cum ne spune și arcana lumea și cum ne spune și numărul 20, se întâmplă lucruri pentru lumea întreagă, nu doar pentru fiecare dintre noi individual, pentru că în general eclipsele de soare au legătură cu planul internațional, cu zona politică, cu guvernele, cu tot ceea ce înseamnă mare, rege sau tot ceea ce implică aspecte generale și valabile pentru întreg mapamondul. Vorbim despre Fecioară, despre un arhetip foarte realist, foarte practic, despre planul fizic, despre ceea ce este tangibil și concret. Vorbim despre axa Fecioară-Pești, care este o axa a sănătății, axa traiului nostru aici în spațiul fizic, pentru că dacă nu suntem sănătoși, nu putem exista aici în planul fizic. Vorbim despre a trăi, a fi, a ne mișca. Asta înseamnă că această eclipsă ne poate aduce ceva ce iese la suprafață, este dezvăluit. Un fel de disclosure, un fel de revelație, la orice nivel personal sau la nivel mundan pentru întreaga lume. Pentru fiecare dintre voi în parte, detaliile pe case și pe semne le găsiți în emisiunile pentru energia lunii septembrie, care sunt deja postate. Eclipsa în sine se petrece în felul următor, la 29 de grade Fecioară. Acest grad 29 este un grad de urgență, este ultimul. Amplifică, este un grad foarte potent, adică lucrurile care se întâmplă acum pot lua amploare foarte, foarte rapid, mai ales pentru că pe lângă această eclipsă avem și următorii actori implicați în această scenă. Guvernatorul eclipsei este Mercur și Mercur în acest moment este în balanță. Guvernatoarea balanței este Venus și Venus este acum în Fecioară, deci potențează toată această eclipsă cu atât mai mult. Mai avem niște aspecte care se numesc Marea Trină, adică sunt implicați în acest moment al eclipsei Pluton, Uranus, planete de generație și dacă ne uităm în mitologie, vedem aici zeii din Olimp și titanii. Deci este o ciocnire a titanilor, este o luptă pentru putere, dar vedem și o cronologie, vedem și o linie de neam, o legătură în ceea ce privește familia. Acestei eclipse parțiale de soare îi se opune cu vehemență în acest moment Saturn. Saturn este în retrogradare în Pești și Peștii sunt guvernați și de Neptun în astrologia modernă, dar în principal în astrologia tradițională de către Jupiter, care este în Rac.
Veți auzi spunându-se lucruri de genul rupem conexiuni karmice. Este mai mult de atât. Este nevoie de mult studiu ca să ajungi să faci o analiză coerentă și autentică pentru acest moment astrologic, dar voi extrage o concluzie pentru ca voi să înțelegeți exact ce se întâmplă. În acest moment, totul depinde de tine, viața ta este în mâinile tale, și sănătatea, și rutina, și tot ceea ce faci tu din momentul în care te trezești dimineața până mergi la culcare seara, pentru că atunci când dormi nu ești conștient de tine, nu știi ce se întâmplă în jurul tău. Practic ziua ta, timpul tău de veche sau starea beta. Tot ceea ce vrei să experimentezi în starea beta este în mâinile tale și poți rescrie. Prin a face pace cu trecutul, prin a înțelege pur și simplu niște evenimente, îți rescrii viitorul. Drept urmare, recomandarea mea este să nu fiți reactivi în acest weekend și să vă gândiți cu maximă luciditate și realism la viața voastră, pentru a putea prelua voi frâul vieții voastre, pentru a nu vă da puterea ca alții să decidă la nivel social pentru voi ce vă doriți să faceți. Se pot rezolva probleme de sănătate prin a întâlni un mentor, se pot rezolva niște lucruri foarte importante. Eu în acest context nu mă tem neapărat de Saturn, ci mă tem mai degrabă de Mercur. Mercur în Fecioară este o energie foarte, foarte restrictivă, aproape obsesivă, obsesiv-compulsivă când vine vorba despre a face lucrurile. De aici vine tendința de a opune rezistență și lipsa de flexibilitate, pentru că Saturn te lasă în pace atunci când tu depui un efort susținut în direcția pe care ți-o dorești. Ai curajul să-ți schimbi viața sau rămâi în această energia controlului. Să ne reamintim că Pluto este out of bounds, adică este deraiat, să spunem așa, de pe șinele pe care, sau de pe șina pe care merg celelalte planete, cam face de capul lui, își va relua mersul direct în octombrie. Sunt foarte multe aspecte care se leagă, sunt destul de greu de explicat, dar concluzia este una și simplă. Îți poți schimba viața. Dar asta înseamnă să devii foarte, foarte conștient în această stare beta. Este ironic însă faptul că beta pentru noi oamenii este conștientul, starea de veche, în timp ce în programarea software, atunci când făceam un release la un software în beta, era de fapt în testare. Ceea ce mă duce cu gândul la următorul lucru. Se testează ceva. Și se testează și la nivel social, dar se testează și la nivel tehnologic, pentru că îl avem pe Uranus implicat în această eclipsă. Implicat nu în mod direct, ci mă uit la aspectele specifice pe care le face Uranus în această perioadă cu celelalte planete. Uranus este în retrogradare în Gemeni. Gemenii sunt guvernați și ei la rândul lor de Mercur. Vorbim despre sistem nervos, vorbim despre ideea de geamăn, de dublură, totul se dublează sau lucrurile acestea despre care vorbesc eu aici se întâmplă, dar nu în planul fizic, ci undeva în eter, în cloud, așa cum știm din zona tehnologică, pentru dublura noastră digitală, și să știți că nu bat câmpii. Vă puteți ancora, vă puteți împământa, puteți sta liniștiți, vă puteți face treburile. Saturn este la 28 de grade, cine trece această probă va striga Evrica, am reușit. Uite numărul 11, tranziție. Asta se întâmplă în această perioadă de eclipsă. Se face o tranziție. Important este să înțelegem către ce. Numărul 11 înseamnă întuneric, înseamnă lumină. Alegeri. Alegeri peste alegeri. Ce aleg? Curățarea. Uite, Uranus încearcă să curețe în acest moment în retrogradare percepția noastră, programul pe care noi îl avem, ceea ce știm noi. Pentru că foarte multe informații pe care le deținem sunt false sau sunt intenționat eliberate eronat pentru ca noi să le învățăm așa. Noi învățăm lucrurile ca atare fără să ne întrebăm de ce, fără să ne punem de fapt întrebări. Numărul 25 are legătură cu energia colectivă, cu mentalul colectiv. Uite-l pe Uranus în Gemeni, sistemul nostru nervos, mentalitatea, gândirea, se schimbă ceva
la nivel de sistem nervos, de mentalitate, de gândire, sau suntem împinși către o schimbare și nu suntem conștienți de asta. Putem fi. Productivitate, un simbol al toamnei, casa a 8-a, resursele împărțite cu ceilalți, din nou, racul. Tot ce văd eu aici este ca și când se creează, se dorește o nouă societate în care nu mai contează neapărat de unde vii și cine ești, ci lucrurile se amestecă așa, se recrează neamuri, alianțe la nivel global. Poate noi linii de sânge, poate fi vorba și despre faptul că la această eclipsă lămurești niște lucruri care implică credite, datorii, taxe, impozite, tot ceea ce are legătură cu familia, cu casa, cu proprietățile tale, toate fricile tale pot fi înțelese sau te poți apuca de o terapie, de citit, de înțeles, de vindecat ceva la tine. Poate fi vorba și despre resursele împărțite cu ceilalți, despre banii partenerului, poate fi vorba despre intimitate, despre siguranța în intimitate sau despre tine. Cine ești tu când nu te vede nimeni? Este numărul lui Saturn. Dacă fiecare dintre noi își va face treaba în această perioadă, va reuși ce își propune. Știți expresia pe care o folosesc copiii când fac năzbâtii? Ce cap de dovleac ai? E, capul este ținta la această eclipsă. Capul. 21, cât de magic să fie. Iar aici avem un simbol bun, calm, energie sau karma, bagaje din trecut, toată vina, toată rușinea, tot regretul, curajul sau controlul. Ce alegi? Întunericul sau lumina? Și stelele, dorințe care pot fi îndeplinite, miracole, binecuvântări, o nouă iubire, inspirație, providența. Cam despre asta este vorba în această perioadă cu această eclipsă de soare. Îndrăgostiție, armonie între energia feminină și energia masculină, dar nu vorbim despre femeie și bărbat. Vorbim despre energia aceasta cosmică care este inversată. Vorbim despre faptul că la început, înainte de a fi tata, exista pântecul și liniștea. Zece de bâte, un pic de oboseală, am menționat-o încă de la început de săptămână, 3 de bâte, cavalerul de bâte, 2 de spade, 8 de monede. Ce ne aduce această perioadă, energia din weekend, dar și din zilele ce urmează după această eclipsă parțială de soare? Posibilitatea de a ne elibera de povară, ori de propriile gânduri, ori de ceva ce ne stresează, pas cu pas, de la zi la zi, nu pocnind din degete, desigur. Însă este necesar să vedem lucrurile limpede. Este necesar să ne gândim obiectiv, pentru că este foarte greu să fim obiectivi și recunosc și eu asta. Ne poate aduce o viață mai bună, o viață mai stabilă, o evoluție, dar este ceva ce trebuie să facem noi singuri, să depunem un efort în acest sens. Pentru relațiile de iubire, pentru acelea care sunt disfuncționale sau acolo unde există prea multă rutină, prea multă obișnuință, prea multe certuri, prea mult orice, posibilitatea de a discuta, curaj, să discutați, curaj, să puneți pe masă acum subiectele sensibile sau să spuneți ce aveți de spus, pentru că nu va spune nimeni în locul vostru. Pe zona financiară, pe zona planului material, munca, rutina, ești obosit, este nevoie să mergi la locul de muncă pentru a avea bani, pentru a te putea susține, pentru a putea trăi. Însă toate resursele planetei sunt gratis. A trezit cineva într-o zi să pună taxă pe apă, să o extragă, de parcă eu n-aș fi putut să mă iau cu găleata de la râu. Este o perioadă în care oamenii se deșteaptă, oamenii se luminează, oamenii își pun întrebări. Pune-ți-le și tu pentru că vei găsi răspunsul.
Pe zona de sănătate, uite, s-ar putea să fiți, așa cum am spus și să fiu, mă includ și eu aici, obosiți în această perioadă. Apa, băile vă relaxează, activitatea liniștită vă relaxează, atenție la decizii de moment, atenție la mișcări bruște, poate fi și o migrenă, o stare de amețeală aici, când vă ridicați de pe scaun, din pat, să fie așa, o stare de amețeală, este tot o migrenă, dar este o migrenă tăcută. Poate fi din cauza unei deshidratări sau poate fi vorba aici despre alimente, prea multă hrană. 3 de bâte. O perioadă care se anunță a fi fructuoasă, de succes pentru voi, dacă ieșiți din zona de confort. Niște declarații de dragoste, posibilitatea să închei niște lucruri care începuseră frumos, dar nu sunt pentru tine. Pot fi și relații. Nu a dat cineva la schimb atât cât ai dat tu. Poți să faci pace cu asta, poți să înțelegi că este timpul să nu te mai gândești la alții. Să nu-ți fie dor de acei oameni care știu unde să te găsească. Despre asta este vorba la această eclipsă, așa la nivel relațional. Să nu-ți fie dor de persoana care știe unde să te găsească. Este o perioadă de contemplare, este o perioadă în care poți face multe lucruri. Poți sta cu tine, poți face anumite lucruri pe care nu aveai anterior timp să le faci sau poți bloca niște necazuri, poți bloca niște oameni, poți lua niște hotărâri să-ți schimbi locul de muncă, poți lua niște hotărâri să începi un tratament, poți face foarte multe lucruri. Și nebunul. Este o resetare și când spun resetare folosesc acest cuvânt pentru că nu am altul mai bun. Este o perioadă în care se rescrie programul vieții. Îl avem pe 0 aici. Săptămâna asta am avut numărul 10, am spus că noi suntem ca niște biți de informație. Asta înseamnă că ai o șansă să lași în urmă tot ceea ce nu-ți convine. Și nu se întâmplă lucrurile așa pur și simplu pentru că se întâmplă. Eclipsele, am menționat deja că vin cu un sens al predestinării și trebuie să fii conștient în această perioadă ce-ți dorești pentru că s-ar putea să primești. Dacă este spre binele tău suprem, primești bine, primești repede, mai ales dacă ești serios, responsabil de toate acțiunile tale. Dacă nu, s-ar putea să primești tocmai pentru a-ți învăța lecția sau s-ar putea să nu primești pentru că nu depui efortul necesar, pentru că nu ești matur, nu ești responsabil. Îl avem pe Saturn acolo. Și fiind sub energia lui Mercur, care guvernează 2 semne mutabile, lucrurile pot fi foarte oscilante, foarte multe probabilități în acest nou potențial. Se încearcă o nouă linie, o nouă direcție pentru noi toți oamenii sau tu poți încerca să-ți schimbi linia destinului. Atât de simplu. Încă o recomandare. Exersează. Să încerci toate acele lucruri care au rămas așa la nivel de gând sau este vorba despre a încerca să fii foarte conștient la starea ta de spirit astăzi. Te apucă tristețea, ia-o de la început, numără până la 10. Iar te ia tristețea, iar trebuie să-ți revii și tot așa. Este foarte ușor. Este o pistă ca la maraton, să știți, pe care noi toți alergăm astăzi cu șanse egale. Să vedem ce ne spun și talismanele. Ești minunat. Nu te mai lăsa definit de părerea celorlalți despre tine, pentru că fiecare om te va vedea în funcție de propria proiecție. Oamenii proiectează pe noi așteptările lor sau modalitatea în care ei văd viața. Asta nu înseamnă că noi suntem așa cum ne văd ei. Pe de altă parte, este un eveniment bun, un eveniment frumos în care cineva te scoate dintr-o stare de tristețe sau te înveselești, primești o veste foarte bună, uite, la nivel financiar poți schimba niște lucruri sau poate fi foarte ușor ceva ce îți dorești. Sunt eu bună ziua, eu sunt problema. Dacă aveți situații tensionate, ei, iată că puteți ieși din această stare de vină și de regret. Să lași deoparte regretul, să mergi mai departe,
Sau poate fi vorba despre faptul că te poți împăca cu cineva, poți alinia cumva lucrurile, toată lumea pune cărțile pe masă și discută obiectiv. O reparație, se poate repara ceva, pentru că îl avem pe 21 în oglindă 12, capeți altă perspectivă. Sau poate fi vorba despre sănătatea ta, pe care ți-o poți recăpăta, depune un mic efort acolo, fii mai conștient. Uite, doi oameni capabili să discute și să o ia de la început, sau doi oameni care ajung la aceeași părere, sau se face în această perioadă un fel de alianță comună a sufletelor, un egregor care ne ajută pe toți, uite, Big Ben-ul, să o luăm de la început. Fie o fac oamenii conștient, fie se face în culise. Și noi, inconștient, ne vom supune. Marte în balanță nu preferă mersul pe jos, Marte în balanță este un Marte comod, s-ar putea să fie un fel de ieșire abruptă din zona de confort, pentru că avem numărul 16, dacă vrei ceva cu adevărat, trebuie să miști energia, să te miști tu, să faci tu ceva sau să miști energia. Pentru alții dintre voi poate fi o invitație undeva, un eveniment social, o petrecere la care mergeți, uite. Uranus și Venus în această perioadă fac un aspect, ceva revelații pe zona de relații, ceva discuții, dar care se tot repetă, este același lucru la nesfârșit și acum aveți posibilitatea să încheiați. Ori să nu vă mai deranjeze acele discuții, ori să nu mai repetați acele reproșuri, ori pur și simplu unii dintre voi relația. Pentru alții dintre voi poate fi dintr-o dată o amintire care răsare în sufletul vostru, ceva ce puteți repara, să vorbiți cu niște oameni cu care nu ați mai vorbit de mult timp sau să vă împăcați cu cineva, toate pânzele sus și tot efortul în această direcție. Pare că pentru alții dintre voi poate fi o sărbătoare, poate fi o perioadă în care cineva vă pregătește o surpriză, vă cere în căsătorie sau își dorește o relație stabilă cu voi. Uite, o aliniere la energie înaltă. Există un potențial foarte, foarte bun pentru toți aceia dintre noi, voi care au suflet bun, se aliniază la frecvență înaltă, doresc binele propriu, dar și al tuturor oamenilor, nu se gândesc doar la sine, nu sunt egoiști. Acești oameni vor reuși să facă ce își propun. Avem balanța, pe Marte din balanță, Venus din Fecioară, uite o reluare, alfa, beta și R. Venus în Fecioară era la 5 grade, o căutare, o oficializare, ceva legat de bani sau poate fi ceva ce trebuie să accepti, să nu mai critici, să nu fii exigent sau cineva din jurul tău, să fie un fel de acceptare reciprocă, necondiționată, o negociere. Iar aici avem alfa, subconștientul, beta, conștientul și R, reluarea sau retrogradările. Toate aceste retrogradări acum nu sunt o simplă coincidență aliniate la codurile acestea despre care vă vorbeam. Se schimbă programul, se încearcă ceva. Acel ceva este digitalizarea, transumanismul, era tehnologiei. Unii dintre voi poate sărbătoriți ceva, mergeți la o petrecere undeva. Atenție pentru aceia dintre voi care poate mergeți la petreceri, alcoolul. Evitați alcoolul la această eclipsă pentru că vă puteți intoxica, vă poate fi foarte, foarte rău. Mai avem și un iepure, un iepuraș, Alice în țara minunilor, o trezire în masă și asta cred că este calculată în sensul în care cred că cineva știa că oamenii se vor trezi și tocmai de aceea îmi pare că sunt cu un pas înaintea noastră, pentru că noi suntem prea mici, prea imaturi la nivel de umanitate și prea naivi. Și un arbore, copacul vieții, te poți ancora, poți ajunge în portul tău, poți să-ți găsești locul, poți să găsești acel acasă și acel om cu care să te simți acasă. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți un weekend minunat, să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde v-ați afla în această lume, să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!